Alergam cu câinele meu, colegul meu, și am văzut pe un teren de tenis patru oameni în care erau în cărucioare și jucau tenis. Dar nu jucau tenis pe bune, ca și cum erau... Vă dați seama că trebuia să învârtă și din roți și să dea și cu racheta. Adică, nu știu, m-am oprit și am... Salutare Brandweiser! Adrian Mitu astăzi alături de noi. Salutare Brandweiser! Bine v-am găsit! O face plăcere să vorbesc cu tine, mai ales că ne-am cunoscut în perioada aceasta. Am avut un super proiect împreună, pe urmele unui campion, și am avut ocazia să aflu mai mult din lumea voastră, dar de data asta te-aș ruga pe tine să vorbești din spatele ușilor închise, cum ar veni. Cine este Adrian Mitu? Ești campion intercontinental. Dar ce se află dincolo de asta? Dincolo de titlu? Păi, ce să se afle? Din punctul meu de vedere, nu mă consider ca și cum dacă sunt campion sau am luat vreo centură sau vreun trofeu, nu mă consider o persoană mai specială decât oricare alta. Adică place să vorbesc cu toată lumea, să comunic cu toată lumea, să fiu eu, chit că stau de vorbă cu o persoană publică sau un președinte, să zic așa, sau chit că stau de vorbă cu un gunoier, să fie o meserie mai puțin frumoasă. Adică deci îmi place, nu fac diferențe între oameni, nu vreau să fac și nici nu cred că o să fac, am 31 de ani și nu cred că o să încep de acum să fac diferențele astea. Nu vreau, în primul rând. De ce kickboxing? A fost dragoste la prima vedere sau cum a intrat kickboxing-ul în viața ta? Da, clar a fost dragoste la prima vedere. M-a chemat un prieten din copilărie, mi-a zis că face antrenamente la maestru Alin și m-a chemat și pe mine. În acea perioadă eram la liceu sportiv, nu prindeam echipa de handbal deoarece nu aveam înălțimea necesară și odată ce mi-a spus prietenul acesta, nu visam, nu mă gândeam, nu era nimica, nu vreau neapărat să fac arte marțiale, adică pur și simplu m-a chemat, am ajuns în sală și de atunci, după 2 sau 3 luni am avut primul meci, vă dați seama, după primul meci deja era în sânge, nu mai aveam cum să mă opresc. Și pe lângă toate astea, au fost și greutăți, vă dați seama, financiare, că nu e un sport bănos, adică trebuie să ajungi la un nivel destul de ridicat în care nu prea te ajută lumea, adică te ajută, dar foarte puțin. Și eu sunt și persoana care nu prea cere ajutor, adică nu-mi place, că e ca și cum mă milogez, așa simt eu, așa cred eu, așa simt eu. Și nu cer ajutorul, încât toate chestiile acestea m-au făcut să îmi fie mult mai greu ca să ajung unde mi-am propus. Dar alături de antrenor, alături de colegi, ușor am ajuns la un nivel cât de cât ridicat. V-am spus, nu mă consider mai presus de oricine că sunt campion sau... Sunt un om simplu și încerc să văd viața cât mai veselă, să nu fie monotonă, să zic așa. Totuși ai avut în spate handbal, adică n-ai venit chiar așa la 17 ani prima dată, primul sport făcut kickboxing și asta aș vrea să subliniem puțin. Cât ai făcut, de exemplu, handbal înainte? Păi am făcut din clasa 5-a, nu mai știu câți ani am atunci, a 5-a, nu mai știu exact, până între 11-a. Deci te-a ajutat și în paralel am făcut și fotbal. Da, mă gândesc că m-a ajutat, că sportul e sport până la urmă, chit că e fotbal, chit că e kickbox, eu zic că te ajută. Orice sport ai face. Cât de mult te ajută un sport de performanță ca om, ca spirit, ca și caracter?
Eu zic că nu trebuie să existe copil, om, ființă, orice ar fi, chit că se naște cu probleme. De exemplu, alergam, când mi-a venit acum, alergam în Italia, aveam eu un câine și pe lângă asta aveam un câine și cu el, Box îl chema. Da, a murit din păcate. El m-a ajutat să-mi placă să alerg, pur și simplu. Un câine m-a ajutat, îl iubeam, numai că știam că ies pentru el și alerg pentru el. Eu în prima fază așa au fost. După aceea mi-am dat seama că de fapt mă ajut și pe mine. În fine, alergam cu câinele meu, colegul meu, și am văzut pe un teren de tenis patru oameni în care erau în cărucioare și jucau tenis. Dar nu jucau tenis pe bune, ca și cum erau... Vă dați seama că trebuia să învârtă și din roți și să dea și cu racheta. Adică, nu știu, m-am oprit și am stat acolo, nu știu, foarte mult timp, până, nu știu, o jumătate de oră, până au terminat o oră, nu mai știu. M-am oprit pur și simplu, m-a uimit foarte, foarte, foarte mult. Și ce ai vrea să transmiți, de fapt, pe calea asta copiilor și părinților despre sport, importanța sportului în viață? Asta zic, că orice ființă trebuie să facă sport, din punctul meu de vedere. Eu zic că în ziua de azi, 2019, să zic așa, boala mileniului, din câte știu eu, e depresia, nu? E acolo în top, clar. E acolo, în primele, da. Eu zic că, pe mine cel puțin, sportul m-a ajutat să nu pic într-o depresie, să nu am de-a face cu, nu știu, tot timpul am fost, chit că m-am accidentat, chit că sufeream în sufletul meu, adică mi-a fost greu de multe ori în care ori fost durere atât de mare, mai ales de coaste, de spate, în care mă trezeam pur și simplu și plângeam, dar pe lângă toate astea mă ambiționam și mai mult. Țin minte când m-am accidentat la coaste, mă ambiționam și mai mult că nu puteam pur și simplu să mă mișc, adică atât de mare era durerea că dacă mă mutam dintr-o parte cealaltă a patului, mă durea foarte tare. Sau dacă strănutam... Spune-mi, te rog, o caracteristică pe care consider că ai și tu și ai regăsit-o și în alți campioni ai lumii, din orice sport. Mă gândesc că inima, care tot timpul am vrut să lupt, să demonstrez că pot mai mult. Asta cred eu. Și plăcerea de a mă lupta, adică eu nu m-am dus niciodată la luptă ca să... Mamă, ce-l omor pe ăla, ce-l distrug, ce n-am avut de războinic din asta, de războinic n-am avut și... Ești războinicul luminii? Da, nu am avut și eu pur și simplu m-am dus să mă distrez. Vă zic sincer, eu când intru acum, că s-o mai diminuat din distracția aia cu timpul, că ori mai intervenit și probleme, dar când eram mic, pe bune că am luat-o ca pe o distracție, nu fac mișto. Poate unii, când m-au văzut la televizor în primele dăți, ziceau că sunt arogant, dar eu dacă râdeam sau făceam vreo schemă, să zic așa, o făceam pur și simplu din plăcere și nativ, adică nu forțam nimic, nu mă gândeam dinainte, mamă, să fac schema asta, că poate pur și simplu așa eram eu, tot timpul mi-a plăcut să mă distrez, să mă simt bine, să nu existe monotonie, să râd în primul rând. Asta era, că de fapt dacă râzi pe bune, nu fals, ești fericit din punctul meu de vedere. Eu am trăit o copilărie foarte frumoasă, am avut niște prieteni foarte faini și încă i-am, în care nu ne păsa de bani, nu ne păsa de falsități, de foarte multe chestii, pur și simplu ne păsa să ne distrăm, să ne simțim bine, să râdem. Asta era toată copilăria mea. Tot așa am ajuns și la liceu și în general, la liceu, la facultate și eu tot pe ritmul ăla eram. Mulți profesori nu vor înțeles. Până după mult timp, care mai sunt și prieteni cu unii profesori, mai țin legătura, atunci nu mă haleau, vă dați seama, primele dăți eu făceam glume n-avei cum să faci glume, dar ușor și-au dat seama că ăsta e temperamentul și... Te-au lăsat. Da, dar s-au acomodat. Dar totuși sportul te-a disciplinat. Da, clar, 100%.
100%. Încerc, adică cel puțin încerc să evit orice fel de ceartă și dacă e în trafic, orice, pentru ce? Că, na, poate știu că pot să-l bat. Păi, există și varianta că, na, poate să mă bat, nu zic că nu. Dar încerc să evit, pentru ce? Eu, dacă vreau să mă bat cu cineva, să fie frumos în ring, iau mănușile, iau tibierele, dacă îi și de o cască foarte bine și ne batem. Adică De aceea ești... nu vreau să demonstrez în afara ringului nimic la nimeni, să-l bat pe unul, că să se audă că l-am bătut pe ăla. Nu, pur și simplu, dacă vreau să demonstrez, vin în ring, mă antrenez. E mai complex situația. De aici se trage omul spectacol, pentru că la tine chiar se transpiră cumva pe din afară faptul că e o plăcere pentru tine în fiecare moment. E un joc, e un sport de performanță, e și o carieră, toate la un loc și atunci asta se vede. Da, s-au îmbinat într-un fel sau altul, da. Cam asta au fost. Și tu ești și antreprenor. Cum te-a ajutat sportul de performanță să devii și antreprenor în construcții? Păi sportul, nu știu, pot să zic că m-a ajutat. Există caracteristici similare între un antreprenor și un sportiv de performanță? Păi vă dați seama, gândirea în primul rând, cum faci lucrurile, nu știu, modul de viață mult mai echilibrat. Zic eu că te ajută, în orice, nu numai într-o afacere, în orice te ajută. V-am zis, și în depresie, și în fericire, și în orice, nu știu, eu așa văd, nu văd viața fără sport. Adică eu dacă aș avea 10 copii, 11 ar trebui să facă sport. Adică pe varianta asta sunt eu. Nu contează ce sport, na, vă dați seama că aș vrea poate, na, kickbox. Dar nu contează neapărat kickbox-ul, că poate pentru mine e bun și benefic, pentru altul nu e. Alt copil sau altă persoană. Da, eu consider că sunt într-adevăr aceste similitudini foarte importante între cele două. Da. Și la final aș încheia cu o provocare. Ai trecut prin foarte multe situații, accidentări, ai fost pus în situații, jocuri oarecum cu șanse inegale și am observat că mai ales în kickboxingul românesc încă, categoriile nu sunt așa de bine puse acolo. Și tu ai avut mai multe provocări. Care a fost mai mare pentru tine? Cea când ai fost pus în fața unei persoane solide, în forță și mult mai tânără decât tine, dar într-o creștere puternică, sau când te-ai confruntat cu cineva cu 20 de kilograme în plus față de tine? Îmi plac provocările. Cred că și ideea care e? Îmi place să plec cu un handicap, adică să nu plec la egalitate cu adversarul meu. Mie, cel puțin, îmi place să plec un pic cu handicap. Am o mentalitate mult mai bună în momentul acela. Nu știu, când am fost antrenat 100% sau cât am fost foarte bine antrenat, eram așa, cu o mentalitate parcă un pic mai... Dar eu am așa, nu știu, așa e la mine, nu neapărat la toată lumea, dar îmi place să plec un pic cu un handicap. Adică să-ți depășești limita. Da, să-mi depășesc limita, să zic, bă, cum s-a întâmplat. De exemplu, am câștigat cu un adversar de 20 de kilograme mai greu decât mine. Adică, na, a fost un fel de surpriză, nu? Da. Nu se aștepta lumea. Altfel simți o lovitură de picior când vine încă un sac de 20 de kg în plus. Exact. De asta zic, mie îmi plac chestiile astea, așa, na. Fiecare are fel și fel de plăceri, suntem diferiți, asta ne face. Și atunci asta înseamnă când te deplasezi către meci, mai ales în străinătate, în avion sau pe drum, cum te pregătești în acele momente, chiar imediat? Dacă plec în străinătate, mi-e mult mai ușor să am un meci. De exemplu, acasă e altcumva, acasă e agitație, nu știu, te sună lumea, te miri îți cer bilete, invitații, nu neapărat, dar zic, îți tot felul. Așa, când am plecat, normal, când am plecat, nu mai are cine, cât poate să vă sune, unde, dacă mă duc, eu dau exemplu, în Germania, cât pot să cunosc, 5-10 persoane. De liniște, așa e?
Da, Ai da. parte de liniște de Da, care ai asta nevoie e. ca să te Îți pregătești trebuie, îți mental. trebuie, mai ales cu câteva zile înainte, îți trebuie liniște. Să te concentrezi, sau să ai persoanele potrivite cu tine, să râzi, na. Cam asta e ideea la mine. O plăcere, Adi, discuția noastră. Un ultim mesaj, ce ai transmite așa părinților și copiilor din țara aceasta, mai ales din punct de vedere a sportului, unde se vede că am înregistrat un declin foarte mare, care pe mine personal mă doare. Eu iubesc, ador sportul, cred în sport, m-a ajutat foarte mult de-a lungul vieții și aș vrea cumva să contribui puțin să fac lumea un pic să revină către sport în România. Da, un mesaj. Chit că am avut zeci de accidentări, am atâtea radiografii că aș putea să fac un mini muzeu din ele. Care e ideea? Faceți sport, că o să vă ajute, promit că o să vă ajute, o să fiți fericiți și o să vă simțiți mult mai bine. Orice sport, nu neapărat kickbox, dar de preferabil veniți în lumea noastră, bineînțeles că. Dar dacă nu vă simțiți în largul vostru, mergeți către orice altă ramură. Mulțumesc mult E pentru ok? discuția de astăzi. Doamne ajută! Ciao! Ciao! Deschide-te! Ce vreau să te întreb? Lateralul nostru, nu suntem prea încoace de cap, suntem bine? Un pic cam Hai. lateral. O idee. Așa? Așa. Știi ce ar fi frumos? Asta intră, dacă aș pica, chestia asta se mișcă, vezi cum îmi mișcă? Dacă pic pe spate, o să fie foarte fain. Asta merge behind the scenes, deci nu contează, dar la asta mă gândeam acum, dacă pic, pentru că stau așa confortabil, că așa n-am stabilitate. O să intri în cadru dacă pici oricum. Un pic. Da, ar fi foarte... Nu, te rog. Cer scuze. N-ai pentru ce. Glumesc. Știu că o să pic. Bye.